Am înțeles că ați fost audiat de procuratură în cazul BEM ca membru al Comisiei de Anchetă. Da, văd că aveți informații. Da, astăzi am fost invitat. Ei încearcă mai de mult să fiu audiat în calitate de martor. Astăzi am reușit și am fost audiat. Am depus raportul meu de alternativă, argumentele, care este viziunea mea. Vom vedea, dar eu consider atâta timp cât nu este voință politică, mișcare cu acest dosar nu va fi. S-au interesat care este opinia mea, de unde am acumulat probe în declarațiile mele, în raportul meu de alternativă, le-am explicat toate documentele cu ce instituții am lucrat, cum am, de unde am venit cu astfel de probe și urmează dumnealor, nu știu, să le folosească pe aceste probe în dosarul Băncii de Economii sau, mai știu eu, vedem. Și eu vă mulțumesc.